Salutare tuturor, eu sunt Otis Slime și astăzi fac primul video, sunt alături de Mircea, Dedu. Zi salut, bă! Salut, am uitat. Da, o să-i las link-ul în descriere. Vreau să vă spun ce o să fie pe acest canal, ce o să fie jocuri gratis, o să fie cum ar fi CSGO, Minecraft. Da? O să fie Counter-Strike 1.6, de Capist, cum se zice, mai știi jocul ăla, mă? Nu știu. Da, stai că tu nu știi, am uitat cum se numea. Da, nu mai știu cum. Da, de jocuri gratis, nu cu bani sau altceva. Nu știu ce o să fie pe viitor. Pe viitor nu știu ce o să fie, chiar nu știu. O să văd eu. Da. Nu, Cam acesta a fost primul video. Vă mulțumesc pentru